Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Guvernul Statelor Unite s-a închis în dimineața zilei de azi, de câteva ore, pentru că încă n-a răsărit soarele la Washington, pregătind terenul pentru trimiterea în concediu fără plată a sute de mii de angajați federali și închiderea unei mulțimi de programe și servicii esențiale în funcționarea statului american. Hai să vedem de ce s-a închis. Anul fiscal în Statele Unite se încheie pe 30 septembrie și începe pe 1 octombrie. Datoria publică a atins 38 de trilioane, dar pe 4 iulie Congresul a votat o mărire a datoriei publice la 41,5 trilioane. Pe semne cât va arăta ea când domnul Trump va pleca de la Casa Albă. Adică o să lase America cu 41.000 de miliarde datorie publică. Astfel încât fiecare copil american când se naște va avea mai mult de 100.000 datorie, iar fiecare om în America care se angajează va trebui să plătească 300.000 de dolari taxe și impozite ca să devină rentabil pentru economia americană. Cum astăzi începe noul an fiscal, ar fi trebuit să avem un buget. Nu avem un buget, am putea să-l prelungim pe la vechi până pe 21 noiembrie, ceea ce își dorea domnul Trump, să mai câștige vreo 3 săptămâni, dar n-au vrut democrații. N-au vrut democrații să voteze pentru că a trecut prelungirea până Camera Reprezentanților, dar la Senat Trump are nevoie de 60 de senatori. Are doar 53, cu unul de la democrați care a zis că el nu vrea să pună guvernul în situația penibilă, dar să închide, așa că îi mai trebuiesc vreo 7. Vreo 7 senatori democrați pe care să-i găsească și care să voteze această prelungire, măcar această prelungire. Cum nu s-au găsit, ba mai mult, Trump s-a și comportat destul de arogant pentru că avea o întâlnire cu șefii opoziției democrate săptămâna trecută joi și a anulat-o pe nepusă masă, spunând că n-are nevoie să discute, să negocieze nimic. Evident că orgolile sunt la fel de mari și la democrați, s-au supărat și ăia și uite așa de războiul ăsta loc. Orgolilor s-a închis guvernul, adică guvernul nu mai are bani. Ce înseamnă nu mai are bani? Nu înseamnă evident că Trump nu o să mai aibă bani de benzină la mașinile prezidențiale sau la avionul Air Force One. Nu înseamnă nici că armata americană nu mai e plătită și să duc toți acasă și rămâne America fără pază. Pentru că există niște fonduri buffer care în caz de așa ceva intră în funcțiune. În schimb, agenții guvernamentale, cum ar fi Biroul de Muncă, Labor Bureau, acolo unde domnul Trump a fost nemulțumit de cum a publicat șomajul acum 2 luni și a dat-o afară pe șefă și a pus omul lui, dar șomajul n-a scăzut, a continuat să crească la 4,3, pe semne acest birou nu ne va publica șomajul vineri, pentru luna trecută, adică luna septembrie. În schimb, vom afla măcar datele din sectorul privat pe care le publică ADP-ul astăzi la ora 3 și un sfert, cu o oră și un sfert înainte de deschiderea pieței. Ia să vedem ce mai ar trebui să știm. Închiderea totală a început după ce principalii democrați și republicani, inclusiv președintele Trump, nu au reușit să ajungă la un acord pe termen scurt pentru a menține finanțarea guvernului. N-au ajuns, poate să ajungă oricând, și astăzi, și mâine, și poimine. În trecut, ultima oară când s-a închis guvernul, din motive de bani pe care îi cerea Trump pentru a construi zidul și nu i-a mai obținut, dar și renunța la banii aia pentru zid, a fost în primul său mandat în 2018, în decembrie, când frumos din 22 decembrie până în 25 ianuarie, timp de 35 de zile, guvernul nu a putut să facă plăți. Democrații, de data asta, conduși de senatorul Chuck Schumer,
și reprezentantul Hakeem Jeffries, unul din marii șefi republicani, cer ca orice măsură provizorie de finanțare să includă o prelungire a creditelor fiscale majorate din Obamacare. Scuzați-mă, Jeffries e tot democrat, mai fac și eu greșeli. Deci, ce vor democrații? De ce nu votează? Păi simplu. Pentru că domnul Trump a tăiat tot ce era, toate agevolațiunile fiscale de la Obamacare, astfel încât sistemul medical american e total privat și total foarte scump. A pus el taxe pe medicamentele 100% care sunt importate, Pfizer a zis că o să facă niște fabrici în America și a fost iertată și tot așa, știți, sistemul dau o taxă, o să sufere unii, dar alții care sunt prieteni cu mine și mă pupă undeva o să beneficieze de avantaje. Cam cum a fost la Apple, care i-a promis 600 de miliarde, sau investiții, dar a făcut doar o fabrică de ecrane de telefon de 2 miliarde în America, sau cum a fost la domnul Zuckerberg, care la celebra ședință, știți, a spus, băi, Mark, tu cât investești? Și el a zis 600 de miliarde, dar fără să-și dea seama că acel microfon era închis, a aprobat de șeful și a zis bine? Adică trebuia să zic mai mult de 600 de miliarde sau că la urma urmei nu mă doare gura să zic și 1 trilion. Chit că n-are Facebook atâția bani, cum nu are nici Oracle cele 500 de miliarde pe care o să le investească în mega proiectul de infrastructură, cum nici Nvidia nu are banii aia pe care visează Trump și cum nici saudiții nu au 1 trilion decât dacă îl împrumută vânzând în avans petrolul pe următorii 5 ani, să investească în tot felul de chestii cu Statele Unite, de inteligență artificială și de capitală nouă, de line și așa mai departe. Dar să ne întoarcem la situația de astăzi de dimineață de la Capitoliu. De la Capitoliu și de la Casa Albă. Deci marți, ieri, Trump a sugerat că administrația sa ar putea lua măsuri majore în timpul unei închideri, inclusiv reducerea beneficiilor guvernamentale pentru un număr mare de persoane, adică ăia care votați democrații. Aveți grijă. Odată, poate să vă dea și afară. Normal. Vă dați seama că începând de azi de dimineață, toți sunt trimiși în concediu fără plată. Ăia care trebuiau să calculeze șomajul și să ne spună câte locuri de muncă s-au creat în septembrie sunt primii afectați, nu o să mai publice șomajul vineri și s-au dus acasă să pot plimba până Central Park, să pot duce pe la Yellowstone dacă au bani puși deoparte. Dacă nu, se duc la bancă să împrumută, că de obicei cam după 35 de zile maximum cât a fost guvernul oprit, o să-și primească salariile. Dar Trump îi amenință, știți, dar pot să nu-i mai primesc. Și uite, așa o să fac o reducere în sistemul bugetar de 50%, ceea ce nu e rău. Până la urmă, scade datoria publică, scapă mai repede decât a reușit Elon Musk de o droaie de angajați și toate bune și frumoase. Și chiar și șomajul, dacă nu-l publică, oricum s-așteptau să iasă peste 4,3% rata șomajului și cu asta o să laude că șomajul n-a crescut. Păi dacă nu l-am publicat, sigur nici n-a crescut, nici n-a scăzut. Acum, Senatul s-a suspendat după ce voturile din ultimul moment asupra propunerilor de finanțare republicane și democrate au ieșuat ambele. Mai e o chestie, și ăștia sunt trimiși acasă, adică guvernul îi plătește și pe senatori și pe ea din Camera Reprezentanților. Nu se pune problema ca unul din ei să se plângă că nu și-a salariu pe luna septembrie și să nu mai vină la servici, dar în principiu tot aparatul birocratic din jurul Congresului, din jurul Camerei Reprezentanților și a Senatului va fi trimis acasă. Adică de venit vin ei senatorii să voteze, să pună de acord sau să facă ceva ca să se închidă shutdown-ul ăsta. Dar pe de altă parte nu mai au nici șoferi, nu mai au nici secretare, nu mai au
nici tot felul de consilieri, de imagine și așa mai departe. Acum, dacă ne uităm cum a reacționat bursa. Păi bursa ieri a închis aproape de all-time high, cam all-time high dacă vrem, la nivel de 0,1-0,2% pe toți indicii, fericire mare, până și Russell se apropie de all-time high la 2460, Dow Jones aproape bate 45.000, Nasdaq-ul, nu vă spun, s-a oprit un pic înainte de 25.000, gândiți-vă că era la 5.000 în 2016 și în 2003 era 900. Deci ca să vă dați seama cam cât a putut să crească. E adevărat că a mai avut o scădere din asta dintre 2001 și dintre 2000 Nasdaq-ul și 2016 a fost de la 5.000 la 700 și a luat 16 ani să întoarcă. S-ar putea și acum de la 25.000 să ne întoarcem la 5.000, să ne mai ia și 9-16 ani să ne întoarcem la 25.000. Acum futuresurile pe indici sunt toate pe minus, nu spectaculos, pierd 0,6, 0,7, 0,8%, o să scadă poate la sfârșitul zilei de azi pe chestia emotivă că s-a închis guvernul și sunt unele probleme la 1%, dar ce contează dacă se duce futuresul pe S&P de la 6750 maximul istoric la vreo 6650. Poate să ducă și la cum a închis vrăjitoarele la sub 6600. Nu e niciun fel de problemă. Ba chiar dacă futuresul corectează 10% și ne ducem la 6150 sau sub 6000 la unde eram la începutul anului, iar nu e niciun fel de problemă. Pentru că prețurile sunt mari, umflate unele cu pompa și așa mai departe. Cineva a prezis asta, stă pe cash, lumea spune că e prost, că de ce a vândut el Apple cu 225, că uite acum e 250, de ce are el 380 de miliarde cash băgate în titluri de stat pe maxim 2 ani de zile, aproape 90% din datoria publică a Statelor Unite, pe termen scurt, adică câteva luni, un an și 2 ani, se află ghici în mâna cui? Cine-i creditorul number one? Warren Buffett, Berkshire Hathaway. Acum, contractele astea futures ne dau un sens emoțional pe prima zi. Nu vă spun să vă apucați să vă cumpărați, pentru că oricum și eu aștept o corecție de 10-15% care ar fi binevenită. Nu știm dacă vine acum odată cu shutdown-ul, dar sigur se poate întâmpla și shutdown-ul nu e decât un mic lebădoi mai negru așa. Bun, vedem mai departe ce se poate întâmpla. Dacă ține mult, atunci lucrurile se precipită, pentru că foarte multe organizații vor amâna bunul mers al justiției, al reglementărilor financiare și așa mai departe. Bursa nu, că bursa săracă e privată. Acțiunile se vor cumpăra și se vor vinde. Economia privată americană în proporție de 90 și ceva la sută va merge mai departe. Dar vedeți, Security Exchange Commission, dacă ai nevoie, fiscul și așa mai departe, sunt instituții de stat care trebuie să lucreze. Și acolo s-ar putea, unde mulți oameni sunt și democrați, să nu fie de acord cu domnul Trump și nu numai că să-și ia concediu fără plată, dar să facă și niște greve. Pe motiv că totuși președintele american, care a promis americanilor o viață mai bună, până acum s-a preocupat să taie taxele marilor companii. Drept urmare, toți miliardarii sunt mult mai miliardari decât în 20 ianuarie. Ba chiar el însuși, domnul Trump, a câștigat, declarând la fisc, acum la sfârșitul anului fiscal, 2 miliarde de dolari profit. Din speculațiile pe criptomonezi, care, vezi, domne, nu sunt influențate de alegerea lui, dar au fost în prima zi, când le-a tras țeapa monumentală și a vândut criptomonezile Donald Trump și Melanie, din Twitter-ul pe Donald Trump Trust, pe care îl are el foarte frumos, adevărul lui Donald Trump, și
unde și-a vândut niște acțiuni imediat după ce a ajuns președinte cu o sumă faraonică, acțiunile fiind acum cu 50% mai ieftine și așa mai departe. Uite, a reușit să câștige 2 miliarde, cât se pare că nu a declarat la fisc în toată viața lui. Deci câștigurile din ianuarie până acum personale ale familiei Trump sunt mult mai mari decât tot ce a câștigat familia Trump în toată viața lor. Da, americanii 40% încă îl iubesc pentru că e șmecher și vor și ei să fie șmecheri și să luptă cu democrații nenorociți și nu o să mai ne schimbe nimeni sexul și uite așa, cred în continuare. Păi de ce să nu creadă? Ce noi nu credem că Georgescu, dacă era președinte, acum era 1 leu cât o sterlină? Băi, Sărescule, dar de ce nu faci, mă, 1 leu 2 sterline? Păi dacă tai un 0 la bani și 100 de lei devine 10 lei, e adevărat că românul o să câștige în loc de 4.000 de lei, 400 de lei. Da, mă, dar fiecare leu va fi 2 sterline. Care-i problema? Prețurile rămân ca la fel și spui, uite, eu sunt mai tare decât Georgescu. Georgescu vrea 1 leu o sterlină, i-au făcut 1 leu 2 sterline. Ceea ce nu înțelegeți că dacă o monedă este foarte puternică, asta nu schimbă ție viața. Depinde cât câștigi în moneda respectivă. Că degeaba e fracul cel mai puternic, dacă nu sunt salariile la fel de mari. Degeaba e dirhamul din Dubai foarte puternic dacă un șofer emigrant din India câștigă echivalentul, chiar în dirham, echivalentul a $300. Că moare de foame în Dubaiul ăla. Și lucrurile astea se înțeleg greu, ca să nu mai vorbim că marile economii, inclusiv Donald Trump dorește $1 mai slab ca să exporte. Dacă tu vrei ca produsele tale să invadeze lumea, trebuie să fie ieftine. Și tu trebuie să le produci la tine în țară, să ai o monedă slabă, ca atunci când vinzi în afară, moneda încasată în afară să se schimbe contra monedei tale mult mai scump. Japonia și-a dorit monedă slabă doveznicie, iată, de când dolarul nu mai e 70 de ieni, 155 de ieni, dudu economia japoneză și Nikkei-ul japonez s-a reîntors la 45.000, de unde ani de zile, din 89, când era 41.000, a zăcut pe 8.000, 12.000, 13.000. I-a luat 36 de ani să se întoarcă acolo unde era în 89. Ioanul, ce vrea Xi? Mereu să aibă yuanul e slab. Nu-și vrea să aibă 1 yuan, $1, că n-ar mai exporta nimic. Nu? Că totuși chinezii aia mănâncă și trăiesc în yuani. Noi mâncăm și trăim în lei. La ce ne folosește nouă că leul e puternic? Dacă le ducem pe Coasta de Azur și ne spargem în figuri, atunci ne folosește. Dar până atunci nu prea ne folosește. Să vedem acum cum se va afecta închiderea marile rapoarte economice. Păi, există un afiș care promovează un program de împrumut pentru sprijin în caz de închiderea guvernului. Se află în fața sucursalei United States Senate Federal Credit Union în clădirea Hart Senate Office Building la Washington, marți 30 septembrie 2025. Un afiș promovează un program de împrumut pentru sprijin în caz de închiderea guvernului. În fața sucursalei United States Senate Federal Credit Union în clădirea Hart Senate Office Building de la Washington. O închidere ar putea întârzia publicarea unor rapoarte economice. Cum v-am spus, șomajul nu o să-l avem. Dar nu numai șomajul. Și lucrurile astea vor influența piețele financiare. Într-un plan de contingență publicat vineri, Departamentul Muncii a spus că Biroul de Statistică al Muncii, Bureau of Labor Statistics, BLS-ul, agenția care produce rapoartele guvernamentale despre economie, va suspenda toate operațiunile în cazul de închideri. Azi am închis, le-a suspendat, n-avem șomaj vineri. Datele economice programate pentru publicare în timpul întreruperii nu vor fi publicate. Asta a menționat planul. Următorul raport BLS privind ocuparea forței de muncă era programat pentru vineri. Indicele prețurilor de consum, CPI-ul, care e tot al BLS-ului,
pentru luna septembrie, programat pentru 15 octombrie. Dacă rămânem închiși până pe 15 octombrie 2 săptămâni, nu vedem nici inflația, adică Consumer Price Index, nu vedem nici retail sales, care retail sales, atenție, se va prăbuși imediat, pentru că dacă ăștia nu iau banii, ori avea ei niște economii, dar ei nu se apucă să facă investiții, să cumpere, să golească rafturile din supermarket, că nu știu când vor lua următorul salariu și dacă îl vor lua și nu vor fi puși pe liber. Un economist de la Wells Fargo, Michael Pugliese, a remarcat săptămâna trecută că după ultima închidere totală a guvernului din 2013, a fost închiderea cea mai lungă în 2018, dar a fost totală. Atunci exista un buffer foarte mare care a putut fi folosit în alea 35 de zile cât s-a închis din cauza zidului lui Trump în 2018. În vremea lui Obama, în 2013, în schimb, guvernul s-a închis 18 zile total. Și rapoartele lunare privind șomajul, indicele prețurilor de consum au fost întârziate aproximativ cu 2 săptămâni. Așa că așteptați-vă ca în loc de șomajul de vineri să vedem peste 2 săptămâni șomajul publicat, dacă va fi publicat și dacă chestia asta nu va ține până la sfârșitul octombrie. Pe de altă parte, Trump speră să forțeze mâna și Federal Reserve-ului, care are următoarea întâlnire FOMC-ul la sfârșitul octombrie, și să taie dobânzile pentru a mai reduce presiunea fiscală și a mai reduce din datoria publică, care continuă să crească, chiar dacă dobânzile au fost tăiate cu 0,25. Că tăierea asta de dobânzi e numai pentru viitoarele împrumuturi, care naibii viitoare împrumuturi nu pot fi făcute, adică Rezerva Federală nu poate să emită la cererea Ministerului de Finanțe alte titluri de stat, că n-are voie, până nu se dă drumul la guvern. Bun. Se poate extinde acest shutdown și în luna următoare? Pugliese zice că da. În cazul închiderii parțiale, cum a fost la finalul 2018, Pugliese a notat că prima estimare a creșterii produsului intern brut pentru trimestrul al 4-lea al celui an a fost întârziat cu o lună. Așa că, întrucât am terminat ieri trimestrul al 3-lea și toată lumea așteaptă să vadă dacă economia americană va semăna în trimestrul al 3-lea mai mult cu trimestrul 2, când a crescut cu 3,8, sau mai mult cu trimestrul 1, când a venit Trump și a scăzut cu 0,5, pentru că anul ăsta am avut un haos total în datele statistice, adică după primul trimestru cu scădere economică, a venit al doilea trimestru cu creștere economică. Mulți au vândut în disperare și s-a cumpărat și produs în disperare că veneau tarifele. Acum tarifele, marea majoritate n-au venit, iar alea care au venit sunt mult mai mici decât se spera în luna aprilie, când Liberation Day, domnul Trump ne-a pus niște tarife s-a dus la chinezi până la 145%. Așa că, întrucât nu știm cum va reacționa Trump, nici democrații, Trump oricum e imprevizibil, nici el nu știe, el lucrează pe bază de nervi și supărare și dacă îl supără democrații, va lua niște măsuri și mai drastice. O să dea afară lume, o să încerce să forțeze nota, pentru că dealurile lui sunt pe bază de amenințări, șantaj, că altfel dacă ar fi vrut totuși cât de cât să înțeleagă, nu le anula întâlnirea și măcar îi primea pe aia 2 democrați, pe Jeffrey și pe ălalt, să stea de vorbă cu ei joia trecută și să mai atenueze măcar într-o declarație. Culmea e că deși nu s-a întâlnit cu ei, a mai făcut o măgărie monumentală. După ce democrații n-au mai fost la întâlnirea cu Trump la Casa Albă, Trump a publicat un clip video făcut cu AI-ul în care, vezi domne, Jeffries e foarte supărat și înjură pe colegii lui democrați care ar fi venit la întâlnire că nu acceptă ceea ce cere Trump. Măgăria asta i-a supărat foarte tare pe democrați și dacă Trump a zis că nu e opera lui că s-a făcut așa ceva,
chestie super fake care a păcălit foarte multă lume pe TikTok, mai ales că TikTok-ul acum se face proprietatea lui Larry Ellison în America și pe alte rețele de socializare. Cert e că lumea nu mai înțelege nimic. Știrile sunt adevărate, nu sunt adevărate, democrații au fost la întâlnire, n-au fost la întâlnire, dar în tot haosul ăsta Trump se descurcă foarte bine. El e obișnuit cu haosul. El e obișnuit să nu știe lumea ce are de gând să facă. Problema e că nici el n-are un plan și când n-ai un plan și faci totul ad hoc și cu hei rup, nu toate lucrurile ți ies bine. Dar să sperăm din suflet că bursa se va calma, nu o să scadă mare lucru, o corecție oricum mititică, măcar 2-3% era binevenită și domnul Trump va bate palma cu democrații, ne va spune că el a câștigat, dar va accepta ca Obamacare Act să se mai mențină mai departe și provizoriu până în 21 noiembrie și până în 21 noiembrie, într-o lună jumate, poate reușește să voteze și un buget. Deci bugetul pe anul viitor va fi destul de ciudat. Nu uitați că aici mai există o problemă. Există la Curtea Supremă plângerea depusă de Trump pentru că în acest moment justiția americană a declarat că tarifele care au fost plătite pe importurile de oțel, pe importurile din India, adică tot ce a pus tarife, sunt ilegale fără aprobarea Congresului. Drept urmare, dacă Curtea Supremă nu-i dă dreptate lui Trump, aici e problema mare, brusc. Bugetul Statelor Unite trebuie să plătească înapoi aproape 1,2 trilioane bani încasați din aceste tarife. Și nu-i are. Numai că nu-i are. Trebuie să împrumute pe semne la dobânzi și mai mari ca să facă rost repede de ei și să plătească oamenilor, mai ales dacă e o decizie a Curții Supreme. Părerea mea e că Trump are 6-3 voturi în Curtea Supremă și că hotărârea judecătorească prin care au fost anulate tarifele va fi la rândul ei anulată de Curtea Supremă și tarifele vor rămâne așa cum sunt. Așa că statul american nu va da înapoi trilionul de dolari. Acum ce să vă spun? Până și justiția americană a început să fie influențată de politic. Dacă Fed-ul e influențat de politic, justiția e influențată de politic, independența aia Statelor Unite, independența față de sistemul și politica monetară, ceea ce au făcut America great again, o vor face small again. Pentru că în momentul în care totul e influențat de politic, puțină lume mai dorește să investească la tine în țară. Și asta s-a văzut cel mai tare ieri, după ce s-a anunțat shutdown-ul, pentru că dobânzile la titlurile de stat, deși Federal Reserve a tăiat cu 0,25, dobânda la 10 ani, care era înainte de tăiere 4,06, astăzi batem 4,20. Și mai uitați-vă la ceva, volatilitatea pieței, VIX-ul. Nu cade piața prea rău, aproape nici măcar 1% astăzi, dar VIX-ul e 17. Iar la VIX 21, așteptați-vă la o corecție de 2-3% într-o singură zi. Share, like, subscribe, nu uitați pe celindra.ro puteți să vă înscrieți la întrebări și răspunsuri, o seară memorabilă cu Cristian Sima, organizată de Romanian Business Club. O să vedeți acolo cum vă puteți rezerva un loc și la VIP-uri și la normal și așa mai departe. E într-o sală foarte frumoasă și foarte acolientă care se află pe Bulevardul Aviatorilor, pe strada Alexandrina numărul 38 și unde vă aștept în seara zilei de 9 octombrie să stăm la palavre mai mult timp, chiar până după miezul nopții, pentru că după aia la 2 zile eu plec în Canada, v-am spus trebuie să fac un tratament la ochi pentru a nu orbi și a putea fi în continuare aici cu voi mai mulți ani
și o să mă întorc din Canada abia pe 25, dar să știți că am înregistrat multe clipuri, așa că nu o să vă las nicio zi fără un clip nou video pe YouTube Feed Your Greed. O să revedeți La Palavre cu Ovidiu Tuduruț. Am înregistrat ieri o emisiune spectacol despre Putin și Xi. O să vedeți și vreo 5-6 episoade din carte, de Marea Spovedanie a brokerului Fugar. O să vedeți 3 episoade extraordinare despre criza subprime și cum funcționează sistemul bancar și multe altele pe care deja le-am înregistrat și pe care o să vi le dau în timpul absenței mele până în 25 noiembrie. Așa că m-am gândit la voi să nu vă plictisiți și să nu vi se facă dor între ghilimele de mine și o să primiți video zilnic exact ca doza de... No, exact ca pachetul de țigări. Referitor la închiderea, la shutdown-ul guvernului american, am o completare. Asta pentru că acum 5 minute a ieșit șomajul publicat în sectorul privat de ADP. ADP este o societate listată la bursă unde contra cost foarte multe firme își fac statistici, sondaje și așa mai departe. Un fel de institutul de sondaj curs, cum să-l spun eu de la noi. ADP-ul în fiecare miercuri, în prima lună, deci cu 2 zile înainte de șomajul oficial pe care îl publică Bureau of Labor Department, publică șomajul doar în sectorul privat, că doar de acolo are date. Și se așteptau ca luna septembrie să creeze nu prea multe locuri de muncă, doar 50.000. Am vrut să vă dau știrea pentru că e spectaculoasă. Nu numai că nu s-au creat 50.000 de locuri de muncă, s-au pierdut 32.000. Este un sondaj care iese pe minus, ceea ce noi n-am mai văzut de când în pandemie și când avea o logică să se piardă locuri de muncă. Deci domnul Trump se poate bucura că s-a închis guvernul. Vineri nu vom avea un sondaj oficial, un șomaj oficial, scuzați-mă, un șomaj oficial de la Biroul de Muncii din Statele Unite, așa că nu vom vedea un 4,4 rata șomajului, nu vom vedea nimic. Dar până atunci rămânem cu cifrele publicate de ADP din sectorul privat, sectorul care e locomotiva economiei americane și unde nu numai că nu s-au creat noi locuri de muncă, dar s-au pierdut 32.000. Toate bune!